Prejudecata de confirmare este tendința de a căuta, interpreta, favoriza și reaminti informații într-un mod care confirmă sau susține convingerile sau valorile anterioare. Oamenii manifestă această părtinire atunci când selectează informații care le susțin opiniile, ignorând informațiile contrare, sau când interpretează dovezi ambigue ca susținând atitudinile lor existente. Efectul este mai puternic pentru rezultatele dorite, pentru problemele încărcate emoțional și pentru convingerile profund înrădăcinate. Prejudecățile de confirmare sunt de neînvins pentru majoritatea oamenilor, dar o pot gestiona, de exemplu, prin educație și gândire critică. În engleză se cheamă confirmation bias. Este o tendință cognitivă umană de a căuta și interpreta informații care să confirme convingerile preexistente. În contextul investițiilor și tradingului, acest lucru poate duce la decizii eronate și pierderi financiare semnificative. Dar hai mai întâi să vedem analiza de astăzi a pieței. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 8/2/2024, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzii de politică monetară rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 59%. Poziționarea piețelor financiare, raportată la media pe 200 de zile, este deasupra mediei 62,6% și sub mediei 37,4%. Vom vedea astăzi în calendarul economic cum iese șomajul în SUA. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. După cum se vede, ieri piața a fost pe creștere. Indicele volatilității VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative pe următoarea săptămână, fiind în același range de nivel scăzut unde stă din noiembrie 2023. Indexul Fear and Greed este la 75, o valoare ce indică lăcomie extremă în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul S&P 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average au depășit maximile lor istorice. În schimb, indexul companiilor mici, Russell 2000, mai are până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021 și subperformează față de S&P 500. Toți indicii au crescut ieri, cu excepția Russell. Fed menține dobânda monetară la un nivel destul de ridicat și continuă să scadă masa monetară, adică quantitative tightening. Am început să prezint în episodul trecut o serie de 7 posibile capcane în care ne poate atrage propria minte când vorbim de investiții, trading, dar și în viața cotidiană. Lăsați-mi un comentariu, ați identificat vreun bias la propria persoană? Hai să vedem cum se manifestă confirmation bias. În primul rând, are loc o căutare selectivă a informațiilor. Investitorii tind să se concentreze pe informații care susțin opiniile lor și să ignore sau să minimizeze informațiile contrare. De exemplu, un investitor care crede că o acțiune va crește în valoare va căuta articole de știri și analize care să susțină această opinie, ignorând în același timp analizele negative. Urmează interpretarea greșită a informațiilor. Informațiile ambigue pot fi interpretate în moduri diferite, iar investitorii cu o părtinire de confirmare vor interpreta probabil informațiile ambigue în moduri care să le confirme convingerile. De exemplu, o scădere temporară a prețului acțiunilor poate fi văzută ca o oportunitate de cumpărare de către un investitor optimist, dar ca un semn al unei tendințe descendente de către un investitor pesimist. Părtinirea de confirmare poate duce la un exces de încredere în propriile opinii și la o subestimare a riscurilor implicate. Investitorii cu o părtinire de confirmare pot fi mai predispuși să investească sume mari de bani în poziții riscante, deoarece cred puternic în judecata emisă anterior, ceea ce îi face să creadă că succesul este asigurat. Să vedem acum care sunt consecințele confirmation bias. Părtinirea de confirmare poate duce la luarea unor decizii de investiții eronate, cum ar fi cumpărarea de acțiuni supraevaluate sau vânzarea de acțiuni subevaluate.
Deciziile de investiții eronate pot duce la pierderi financiare semnificative. Desigur, părtinirea de confirmare poate duce la o performanță slabă a portofoliului de investiții pe termen lung. Acum să vedem ce putem face pentru a evita biasul de confirmare. Primul pas pentru a evita părtinirea de confirmare este să fiți conștienți de existența ei și de modul în care vă poate afecta deciziile. Faceți un efort conștient pentru a căuta informații care să contrazică convingerile dumneavoastră. Citiți articole de știri și analize din surse diverse, inclusiv cele care nu sunt de acord cu opiniile dumneavoastră. Nu acceptați nicio informație la valoarea nominală. Întrebați-vă întotdeauna dacă sursa informațiilor și metodologia utilizată pentru a obține sunt corecte. Un consilier financiar vă poate ajuta să vă identificați și să vă depășiți părtinirile cognitive și să luați decizii de investiții mai raționale. Confirmation bias este o capcană mentală periculoasă care poate duce la decizii de investiții eronate și pierderi financiare semnificative. Fiind conștienți de această părtinire, căutând informații contrare și consultând un consilier financiar, investitorii pot reduce impactul negativ al confirmation bias asupra portofoliilor lor. Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Mai nou, dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa dumneavoastră de mail. Linkul este în descriere. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!